Și să citim din Isaia 9, versetele 6 și 7. Isaia 9, versetele 6 și 7. Căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia va fi pe umerii lui, îl vor numi minunat, sfetnic, Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor, Domn al păcii. El va face ca domnia lui să crească și o pace fără sfârșit va da scaunului de domnia lui David și împărăției lui. O va întări și o va sprijini prin judecată și neprihănire de acum și în veci de veci. Iată ce va face râvna Domnului oștirilor. Să ne rugăm. Iisuse, Domnul nostru, care ai înviat, care domnești, care ești glorificat în veci de veci la dreapta lui Dumnezeu, îți mulțumim că ești păstorul și Domnul nostru și îți mulțumim că prin această lume Tu ne ții, Doamne, în credință, Tu ne porți, Doamne, cu carul Tău de biruință și datorită Ție este orice lucru bun din viața noastră. Ne proșternem în această dimineață la picioarele Tale, Rege al regilor, care ai învins moartea, pe diavol, păcatul și ne-a adus o mântuire veșnică. Și Te rugăm din toată inima, Doamne Iisuse, să Te manifesti în mijlocul nostru. Te rugăm să reverși har și putere și tot mai mult din Duhul Tău Sfânt în inimile, în ființele, în trăirea noastră. Te rugăm să dai lumină ochilor noștri și lumină inimii noastre. Te rugăm să ne ajuți pe fiecare dintre noi să ne alipim de Tine viața și Te rugăm să nu ne lași înfășurați de niciun păcat, să nu ne lași doborâți de nicio ispită, să nu ne lași înșelați de nicio minciună, să îndepărtezi aceste lucruri de noi, să ne eliberezi de aceste lucruri, Doamne, să ne dai biruința asupra lor și împărăția veșnică a lui Dumnezeu să fie totdeauna în inimile noastre. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Iisus este Domnul. Amin. Iisus este Domnul. Amin. Haideți să spunem toți: Iisus este Domnul. Pentru că, frați și surori, ce înseamnă că Hristos a înviat este că Iisus este Domn, că El este viața, că El este stăpân peste toate lucrurile. Acum, toți care ați zis Iisus este Domnul cu toată inima, prin asta dovediți că Duhul Sfânt locuiește în voi. Pentru că așa spune Scriptura: cine a rămas blocat și n-a putut să zică, înseamnă că trebuie să te pocăiești, că nu e Duhul Sfânt în tine, sunt păcatele în tine și trebuie să te pocăiești și să vii la picioarele lui Dumnezeu pentru iertare. Acum, de ce credeți că am citit textul acesta cu care v-am surprins? Că nu e Crăciunul, este aprilie. Mi-a atras atenția și eu mi-am subliniat aici cu culoare, în versetul 6 și în versetul 7, și anume că după ce ni se naște un copil, da, întruparea lui Mesia, după ce acest copil crește și noi înțelegem că este Fiul lui Dumnezeu, spune că domnia va fi pe umerii lui. Deci avem de-a face nu doar cu un mântuitor, dar și cu un stăpân. Nu doar cu un mântuitor, dar și cu un rege care domnește, care stăpânește. Și m-am gândit să medităm astăzi împreună
la o temă frumoasă și absolut necesară pentru fiecare dintre noi, și anume domnia lui Hristos în univers și domnia lui Hristos în inima mea. Hristos nu a rămas în mormânt. Hristos domnește. Hristos este viu. Domnia va fi pe umerii Lui. Și în versetul 7 se spune iarăși, El va face ca domnia Lui să crească. Și eu ce înțeleg în mod deosebit din cuvintele acestea este că domnia lui Hristos trebuie să crească în inima și viața mea. Că domnia lui Hristos trebuie să crească prin vestirea Evangheliei, prin lărgirea împărăției lui Dumnezeu în inimile și viețile altora care se întorc la Dumnezeu. Domnia Lui să crească. Vă dați seama? Te-ai întors la Dumnezeu, ți-ai predat viața Domnului Isus, dar domnia lui Hristos trebuie să crească în inima și viața ta. Adică să înveți să asculți tot mai bine de El, tot mai mult de El, să înveți să faci distinția tot mai bine între ce este curat și ce este necurat, între ce este păcat și ce este voia lui Dumnezeu, ca ce este necurat, ce este păcat să elimini, să abandonezi, să dai afară, ca pe un gunoi pe care îl scoți din casa ta în care locuiești. Nu poți trăi cu gunoiul dacă ești un om normal, îl aspiri. Și ați văzut ce se strânge apoi în sacul de la aspirator? Vai de mine, câtă mizerie era în casa mea și eu nu știam. Așa e și încă aspiratorul este instrumentul prin care noi extragem mizeria fină din casă, pe care nu o vezi. Așa e și spiritual. Trebuie de multe ori să punem aspiratorul spiritual în sufletul nostru, în gândirea noastră, să vedeți câte trage. Te uiți apoi în sac și vezi câte trage și cât gunoi trebuie să dai afară din casa ta. Și după ce scoți gunoiul, știți care e o mare problemă? Gunoiul încearcă să mai intre în inima ta. Păcatele, ispitele, să te înfășoare, să te murdărească. Și Scriptura spune atunci să fii veghetor, să fii atent, să te împotrivești, să te abați de la rău. Domnia lui Hristos trebuie să crească în inima și viața ta ca și copil al lui Dumnezeu, învățând să faci tot mai bine și cu convingere și cu înțelepciune și cu forță voia cea bună a lui Dumnezeu în toate lucrurile. Și vorbirea noastră este un domeniu, ați văzut, să fie cu har, dreasă cu sare. Ce înseamnă cu har? Înseamnă fără răutate, cu har, cu bunătate, cu blândețe, cu bunăvoință să fie vorbirea ta, nu cu înțepături, nu cu ton, nu cu nervi. Nu mai e cu har când e așa, înțelegeți? Și să fie cu sare, adică fără cuvinte urâte și murdare. Se mai cuvine să auzi din gura unui copil al lui Dumnezeu cuvinte urâte și murdare? Eu nu pot să vă dau exemplu de niciunul în biserică, vă dați seama. Dar uneori mai am surpriza să mai aud din gura vreunuia care e credincios câte un cuvânt de mă uimesc. Odată am auzit și am zis, cred că n-am auzit bine. Cred că n-am auzit bine. Sarea înseamnă sfințenia în vorbire. Sfințenia în vorbire. Doamne, ajută-ne! Și domnia lui Hristos trebuie să crească în inimile și viețile noastre. Domnia lui Hristos în univers. Aș vrea să vă explic puțin în ce lume trăim.
Noi trăim în lumea fizică, există universul fizic, planeta pe care trăim. Planeta știți că e o minge frumoasă, cu munți, cu ape, cu verdeață, cu vegetație, cu păsări. Noi trăim pe o minge frumoasă care se numește planeta Pământ. Trăim deci într-un univers fizic. Uite-mă aici, uite-te acolo, uite pomul. Da? Univers fizic. Și gândiți-vă că în universul acesta fizic există planeta Pământ, o mingiuță, dar universul fizic este enorm, enorm de mare, pentru că planeta Pământ este una dintre miliardele de planete din galaxia Calea Lactee în care suntem și există alte miliarde de galaxii. Deci există universul fizic. Acum, când se spune că domnia va fi pe umerii lui Hristos, se referă și la universul fizic. Domnul Iisus Hristos domnește peste întreg universul fizic. Acum gândiți-vă cât de mari sunt oamenii. Că e un miliardar, că e un șef de stat, că sunt stăpâni ai lumii acesteia. Ia gândiți-vă peste cât stăpânesc ei. Peste o țară, acolo, de pe glob, o pată, peste o țară. Oamenii domnesc peste o bucățică foarte mică din universul fizic de pe planeta aceasta. Dar care dintre ei are putere pe Marte? Care dintre ei are putere asupra Soarelui? Care dintre ei are putere asupra Lunii? Care dintre ei are putere în univers? Știți, este acum o mare bătălie între națiunile bogate și dezvoltate militar, care să-și câștige supremația nu numai pe pământ, dar și în spațiu. În spațiu. Nu se referă la prea mare depărtare, că nu suntem în stare. Aici, deasupra Pământului, puțin pe orbită, în spațiu, deasupra Pământului, în jurul mingiuței, și trimit sateliți de supraveghere și sunt între ei tensiuni și recent era o știre că armata americană își face un departament al comandamentului militar în spațiu și chinezii nu vor să se lase mai prejos și alții și așa mai departe. Dar chiar și așa dacă o iei, omul vrea să fie stăpân, dai decât pe mingiuța aceasta din universul fizic și vrea să se ridice și deasupra mingiuței în ceea ce se numește spațiu. Dar iarăși este foarte puțin. Domnia lui Hristos este în tot universul fizic, pe toate planetele, în tot spațiul. Este domnia lui Hristos. Asta ca să vedem noi cât de mare este Domnul nostru raportat la oameni. Oamenii stăpânesc un pic pe pământ și puțin de tot o bucățică în spațiu. Hristos stăpânește tot universul fizic și vom vedea în Scriptură. Dar în afară de universul fizic, mai este și mai important decât acesta fizic, este universul spiritual, unde sunt duhurile, unde sunt stăpâniri, unde sunt domnii, unde sunt îngerii și mai presus de toate, în universul spiritual, în lumea spirituală, este scaunul de domnie a lui Dumnezeu. Există universul spiritual, dar noi nu-l vedem pe acesta. Noi trăim în universul fizic. Așa suntem creați. Vedem soarele, vedem pământul, vedem florile, vedem pomii, vedem munții. Dar există universul spiritual. Cei mai mulți dintre noi nici măcar nu știm că există lumea spirituală. Nici măcar nu știm. Dar apoi să ai stăpânire în lumea spirituală. Hristos este Domn și Rege și în lumea spirituală. Și în universul acesta
nevăzut, care este mult mai puternic decât ăsta fizic. Amintiți-vă, și chiar vreau să mergem acolo în Marcu, la capitolul 1, versetul 23, intră Domnul Iisus în sinagogă și distinge că acolo e un om cu un duh necurat, care începe să strige, vedeți? Începe să se desfășoare acolo lumea spirituală. Marcu 1, 23, 24. Ce avem noi a face cu tine, Iisuse din Nazaret? Ai venit să ne pierzi? Te știu cine ești, e Sfântul lui Dumnezeu. Iisus l-a certat și i-a zis: taci și ieși afară din omul acesta. Și duhul necurat a ieșit din el, scuturându-l cu putere și scoțând un strigăt mare. Ia uitați, toți au rămas înmărmuriți. Așa că se întrebau unii pe alții: ce este aceasta? O învățătură nouă? El poruncește ca un stăpân chiar și duhurilor necurate și ele îl ascultă. Observați cum Domnul Iisus este stăpân peste universul spiritual, peste lumea nevăzută. Noi suntem așa de mici că nici nu o distingem. Habar nu ai când în spatele cuiva care îți propune ceva este un duh necurat. Habar nu ai. Nici măcar nu știi să faci diferența. Dar apoi să stăpânești și să alungi, să poruncești unui demon: taci și pleacă din omul acesta. Acesta este Domnul Iisus Hristos. El domnește. El este rege peste universul fizic și mai ales peste cel spiritual. El stăpânește ca un stăpân și amintiți-vă că i s-a dat această cunoaștere și această legătură cu universul spiritual și această autoritate și a apostolului Pavel. Amintiți-vă că și apostolul Pavel scotea demoni și amintiți-vă că au încercat și unii să facă precum apostolul Pavel. Ce le-a spus duhul rău? Pe Pavel îl știu, de ăla mă sperii, de ăla trebuie să ascult, care are autoritate. Dar voi cine sunteți? Și a luat la bătaie prin mâinile acelui om. Domnul Iisus Hristos stăpânește peste universul spiritual și, frați și surori, universul spiritual este mai mare, este mai puternic decât universul fizic. Acum noi trebuie să ne trăim lumea noastră în lumea fizică, că așa ne este dat. Muncești pământul, repari mașina, zugrăvești, te plimbi într-o pădure, mănânci ciuperci, mănânci urzici, acum primăvara, da? Trăim în universul fizic. Dar încet, încet Dumnezeu ne revelează lucrurile spirituale și trebuie să învățăm să trăim ținând cont de împărăția lui Dumnezeu, pentru că împărăția lui Dumnezeu înseamnă universul spiritual, ascultând de Dumnezeu. Știți, atunci când înțelegi faptul că atunci când faci un lucru rău, tu dai mâna cu diavolul. Și atunci când asculți de Dumnezeu, tu dai mâna cu Dumnezeu, te apropii de El, atunci începi să te cutremuri în spatele păcatelor, când înțelegi că sunt duhurile rele. Minciuna nu e chiar așa simplu o minciună. Este tatăl minciunii, diavolul, în spatele ei. Te ocupi cu minciuna, faci afaceri cu diavolul. Nu ești bine în final. Ajungi unde ajunge și el, în focul cel veșnic. Curvia, destrăbălarea, desfrânarea, nu-i doar așa o plăcere fizică, ce să face tânăr, ce să face pofta, ce să face, nu se poate abține, ce să face fata frumoasă, ce să face băiatul frumos, ce să-i faci, asta e. Nu-i chiar așa. Încalci legile lui Dumnezeu când faci lucrurile astea, în afară de căsătorie. Și în spatele destrăbălării, a curviei, a adulterului, a desfrânării, sunt duhurile răutății. Cum vă explicați
că recent a murit o adolescentă de 17 ani, omorâtă de unul de 48 de ani. Ăla era căsătorit, asta ce minte să ai la 17 ani, a crezut că, nu intrăm în detalii, și s-au întâlnit unde s-au întâlnit și din câte am înțeles și eu din știri, că din știri știu și eu lucrurile astea, mai mă informez, ea l-ar fi șantajat pe ăsta că vezi că o sun pe nevastă ta, poate eu fi cerut bani sau nu știu ce, ăsta s-a enervat și a omorât-o. Nu e asta o dovadă că diavolul este în spatele unor astfel de fapte și relații ilicite și câte povești ca astea, care așa s-au terminat? Pentru că în spatele păcatelor este diavolul și când păcătuiești faci afaceri cu diavolul care nu-ți vrea decât pierzarea ta, pieirea ta veșnică în focul cel veșnic. De aceea când înțelegi lucrurile astea, că în funcție de deciziile morale pe care le iau, eu mă cuplez ori la Dumnezeu, Tatăl meu din ceruri, ori la Domnul Iisus și la împărăția Lui, ori la cel rău, care mă trage în mai multe păcate, în mai multă răutate, în mai multă destrăbălare, în mai multă minciună, în mai mult egoism, în mai multă mândrie, ar trebui să te cutremuri. Trăim într-un univers fizic. Uitați-ne, ăsta e lemn, carnea mea e carne, nu sunt un înger, nu sunt un duh. Și la fel, dar există suprapus peste lumea asta fizică, e lumea spirituală. Amintiți-vă când vine Petru și îi spune Domnului Iisus: Doamne, să te ferească Dumnezeu, să te ferească Dumnezeu să nu ajungi la cruce, să te bată ăia, să te scuipe, să te răstignească. Păi noi nu vrem așa ceva. Și Domnul Iisus ce îi spune? Nici nu zici că mai stă de vorbă cu Petru, nu? Și nu mai stă de vorbă cu Petru atunci, știți? Domnul Iisus spune clar înapoi a mea, Satano, pentru că Domnul Iisus distinge în spatele lui Petru, în spatele vorbelor lui Petru, care era o ispită pentru el, că era diavolul. De aceea, când ne gândim la domnia lui Hristos în univers, asta ne încurajează enorm să înțelegem că Domnul Iisus a fost în mormânt ca să nu mai ajungem noi acolo, că Domnul Iisus a fost pe cruce pedepsit ca să nu mai fim noi pedepsiți pentru păcatele noastre. Dar El a înviat, dar El e viu, e glorios, s-a înălțat mai presus de toate lucrurile la dreapta lui Dumnezeu și domnia universului, adică conducerea, organizarea, susținerea universului fizic și spiritual sunt pe umerii Mântuitorului nostru. Vezi ce mântuitor ai? Care domnește, care are putere, care poruncește ca un stăpân. Și în Matei 28 aduceți-vă aminte că li se arată Domnul Iisus ucenicilor și le spune: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Știți, frați și surori, de aceea uneori vii în biserică, trăiești înălțare sufletească și spirituală și te întorci acasă sau îți aduci aminte peste o săptămână, peste 4 zile, cum a fost în biserică, zici: Dom'le, de ce nu mai sunt? De ce nu mai simt ca în biserică? Pentru că a fost înălțare spirituală, pentru că am pătruns în universul spiritual al lui Dumnezeu, ajutați de Duhul lui Dumnezeu, de adevăr. Pe urmă, când te întorci acasă, te întorci la ale tale, faci cartofi prăjiți, faci o cafea, faci curățenie la animale, lucruri omenești, dar în care trebuie să trăim. Dar este fascinant când ești răpit, să zicem așa, până la un anumit nivel ceresc și vezi și înțelegi
lucrurile lui Dumnezeu și vezi pe Domnul Iisus Hristos care este stăpân peste toate. Oamenii au o anumită cantitate de putere pe pământ. Domnul Iisus are toată puterea pe pământ, dar și în cer. Și când zicem în cer, ne referim în împărăția lui Dumnezeu, deci în universul spiritual și în universul fizic, în spațiu. Toată puterea în cer și pe pământ. De ce credeți că cu aceste cuvinte i-a întâmpinat Domnul Iisus pe ucenici după înviere? De ce credeți? Că erau descurajați, că îl văzuseră răstignit pe cruce, că văzuseră cum curge sânge din el, îl văzuseră blând ca un miel, pentru că el trebuia să fie mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Dar asta lor nu le dădea curaj să meargă mai departe. Un Hristos zdrobit pe cruce, un Hristos care a murit, un Hristos din care curgea sângele, un Hristos care a fost pus în mormânt, nu le dădea curaj să meargă mai departe. Ce să vestesc? Dar când a înviat Domnul și când li s-a arătat, tocmai de aceea le spune: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ, ca să-i încurajeze, să-i ridice, să le dea energie, să le dea credință. Acum, frate și soră, dacă Hristos are toată puterea în cer și pe pământ, are El toată puterea și în inima ta? Și în viața ta? Poate El să facă acolo orice? Doamne, Tu poți. Așa că oricât de mare ar fi slăbiciunea ta, oricât de negre ar fi gândurile care te împresoară, oricât de puternic ai simți că ți-e ispita și oricât de puternică ai simți uneori firea veche că acționează în tine, tu vino la Domnul Iisus, tu vino la Mântuitorul tău viu, tu vino și plânge-te Lui, tu vino și cheamă-L pe El: Doamne, Tu poți să învingi în mine. Pentru că, frați și surori, unde să învingă Domnul Iisus? În planta asta să învingă? Unde să învingă? În laptopul ăla să învingă? Unde să învingă? Unde să învingă Domnul Iisus? Trebuie să învingă în inimile și viețile noastre. Acolo trebuie să învingă. Și oricât de mare ți-e slăbiciunea și oricât de grele simți că sunt ispitele și oricât de puternice simți pornirile firii tale vechi, nerăstignite, tu cheamă-L pe Iisus, care are toată puterea în cer și pe pământ. Are toată puterea în universul spiritual. Ați văzut, poruncește duhurilor rele: taci, ieși afară din omul acesta. Și vină cu problema ta, oricât de adâncă, oricât de serioasă, oricât de grea, la Domnul Iisus și spune: Doamne, eu pe Tine te vreau în inima mea. Eu împărăția Ta o vreau în ființa mea. Eu vreau ca Tu să fii Domn în inima și viața mea. Ce credeți dumneavoastră? Ce credeți? Că doar cuiva care nu s-a întors la Dumnezeu îi spun: predă-ți inima Domnului Iisus? Invită-L pe El în inima și viața ta să-ți șteargă păcatele, să alunge întunericul și să aducă iertarea și pacea lui Dumnezeu? Doar unuia necredincios îi spun lucrul acesta. După aproape 30 de ani de când sunt pe calea lui Dumnezeu, am zile când așa îngenunchez și mă rog: Doamne Iisuse, îți dau Ție întreaga mea inimă, te rog, domnește în ea, te rog, alungă orice rău din ea, te rog, umple-o cu Duhul Tău, cu prezența Ta, cu lucruri bune, cu gânduri bune, cu dorințe bune. Asta înseamnă că din când în când
Când simt nevoia, mă deschid din nou față de Domnul, mă predau din nou Domnului, mă rededic Domnului, îl chem să învingă în luptele mele, îl chem să învingă El, care are toată puterea în ispitele mele, în greutățile mele. Cine poate să învingă firea ta veche? Poți tu? Pe când eram noi încă fără putere, Hristos a murit pentru noi. Noi așa suntem, fără putere în lupta cu păcatul, în lupta cu ispita, în lupta cu firea noastră veche. N-ai să poți să le învingi singur, n-ai să poți să le învingi. Te vor învinge ele și te vor târî în păcate. Până când nu vei înțelege că Hristos a stat pe cruce pentru tine, că păcatul tău a fost purtat și spășit acolo, că El a fost răpuns și sângele Lui a fost vărsat, sânge dumnezeiesc și curat pentru tine. Și până când nu vei înțelege că acest Hristos care a înviat, care este Domn peste universul spiritual la dreapta lui Dumnezeu, pe scaunul de domnie în veci, și care este Domn peste universul fizic, e nevoie să vină în inima ta. E nevoie să vină în viața ta. E nevoie să fie Domn aici. Până când nu îl vei pune, nu îl vei lăsa, nu îl vei cinsti pe Iisus Hristos ca Domn în inima ta, n-ai să vezi libertate de păcat, n-ai să vezi putere împotriva ispitelor, n-ai să vezi lumină să înțelegi lucrurile și cuvintele lui Dumnezeu, n-ai să vezi putere să faci binele, n-ai să vezi pe Duhul lui Dumnezeu în inima și viața ta, la lucru, operând, inspirându-te, mângâindu-te, ajutându-te. Dimineața mi-a fost greu să mă scol când a sunat ceasul. Am sunat ceasul, am văzut că a sunat, l-am stins, stai acolo. N-am avut puterea să mă scol. La ora la care aș fi vrut. După un timp, dormeam așa cu mâna la cap, așa. M-am lovit ușor, m-am trezit. Doamne, ce bun ești Tu! Îngerul Tău a făcut să mă lovesc așa ușor, să mă trezesc, că am simțit prezența aceasta divină și să mă scol, că vii înaintea fraților în biserică, trebuie să dai hrană pentru suflet, nu? Trebuie să zidești biserica cu cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să te pregătești, trebuie să te ostenești, trebuie să te gândești ce aduc înaintea fraților. Avem un Mântuitor viu. Domnia este pe umerii Lui. E așa o ușurare pentru noi, nu e pe umerii noștri. Slavă Domnului! Eu sunt prea mic, ce aș putea eu face? Dar domnia este pe umerii Fiului lui Dumnezeu, Regele regilor. Numai că nu-L lăsa să fie Domn doar peste universul spiritual, peste universul fizic, pentru că El are toată puterea în cer și pe pământ, El ține toate lucrurile cu cuvântul puterii tale. Invită-L în inima ta, invită-L în viața ta, cheamă-L cu toată inima ta să fie Domn în deplină putere și autoritate și în inima și viața ta. Aleluia, aleluia, Iisus este Domnul, amin.